Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am regăsit la un nou video ca după concediu. Și bineînțeles nu puteam să încep decât cu o rețetă tradițională a românilor. Zacuscă de fasole, preferata familiei noastre. Și vom începe cu uleiul. Eu am pregătit două oale, întrucât voi face separat în două, după aceea le voi uni toate împreună. Aici am 600 de ml de ulei pe care îl voi distribui în ambele oale. Am dat drumul la foc și după ce se încinge puțin uleiul, vom pune, într-una vom pune ceapa, într-una vom pune morcovul ras. Avem nevoie de 2 kg de ceapă tocată foarte mărunt, 500 de grame de morcovi dat pe răzătoare mare, 3 kg și jumătate de cogoșar măcinat. Eu am pus la aparat prin blender, dar puteți să-l măcinați cu ce doriți, să fie foarte fin măcinat. Fasole, 1 kg fiartă, din care 30% am pasat-o mai fină și restul am lăsat-o boabe, dar este foarte bine fiartă. Aici avem 1 kg de suc de roșii și avem nevoie de piper, boia afumată folosesc eu și sare după gust, foi de dafin. Acum vom pune ceapa în prima oală. Și o vom amesteca până când devine aurie. În cealaltă oală voi pune morcovul. Am spălat foarte bine câteva borcane în care voi pune, nu foarte mari, în care vom pune la sfârșit zacusca noastră de fasole. Și acum sunt în cuptor la sterilizat pentru 25 de minute, la 130 de grade Celsius. Eu așa le sterilizez. Și amestecăm foarte bine până se prăjesc puțin. Eu în ceapă am pus și 4 căței de usturoi mari, foarte bine pisați. Am pus împreună cu ceapa anuală. Dacă nu vă place, nu puneți. Amestecăm și morcovul până se înmoaie foarte bine. Este o zacuscă deosebit de bună, iar pentru noi este cea mai favorită. Și o să urmeze și alte rețete. De exemplu, o să facem și ardei roșu la borcan, care stă la macerat de azi până mâine. Deci o zi, o noapte va sta până a doua zi să se macereze, să-și lase ardeiul, cogoșarul, mai bine zis, să-și lase zeama lui. Așa îl vom conserva, în propria lui zeamă. Și le vom lăsa la prăjit foarte bine, până devine o culoare aurie la ceapă. Trebuie să amestecăm în continuu pentru a nu se prinde de fundul oalei. Acum că morcovul s-a prăjit de jumătate, vom adăuga din cogoșar în morcov. Și tot așa amestecăm până scade și tot așa până facem să fie totul perfect. Amestecăm și punem pe rând cogoșarul
Ceapa va trebui să o mai lăsăm până se rumenește puțin, da? Focul nu trebuie să fie foarte tare, lăsăm la moderat, pentru a nu se lipi de fundul oalei, bineînțeles. Este puțină muncă, dar rezultatul este extraordinar de bun. Încercați rețeta cu mare încredere. Ingredientele o să vi le las în lista filmului. Borcanele s-au sterilizat, i-am pus deoparte până terminăm cu racusca noastră. Sare punem la sfârșit. Acum punem în ceapă restul de gogoșar. Amestecăm și lăsăm să fiarbă foarte bine până scade. După care vom pune fasolea. Ardeiul își va lăsa zeama lui. Gogoșarul, mai bine zis. Gogoșar am folosit, nu ardei. Gogoșar. La această rețetă trebuie folosit gogoșar gras roșu. Și așa amestecăm încet pe foc, fără să se lipească de fundul oalei, până se înmoaie toate legumele foarte bine și scade. Am amestecat foarte bine. Am adăugat și foile de dafin. Eu am pus 8 frunzulițe. Puneți după gust, bineînțeles. Acum voi adăuga în fiecare oală câte jumătate din bulion. Și amestecăm în continuare până scade. După ce mai scade, durează circa o oră până scade un pic, după care tot punem pe rând, sigur că da, amestecăm foarte bine. Până iasă totul perfect, după care adăugăm fasolea în mod egal. Amestecând în continuare pentru a nu se lipi de fundul oalei. Sare puneți după gust. Este puțină muncă, dar merită eforturi. Eu am curățat
legumele dinainte, le-am măcinat pentru a nu vă plictisi, pentru a nu lungi acest video. Aveți ingredientele, tot ce am folosit eu, în lista de ingrediente. Punem și puțină sare. Eu am sărat fasolea când a fiert, deci trebuie să fim foarte atenți cu sarea. Bulionul la fel este sărat și el, așa că voi pune doar o lingură aici și o lingură în cealaltă oală. Voi pune câteva boabe de piper în fiecare oală. Și, bineînțeles, câte o lingură de boia afumată la fiecare oală în parte. Pentru că va da un gust deosebit de bun. Probați această rețetă și o să fiți foarte mulțumiți. Eu fac asta în fiecare an. Aceeași rețetă. Nouă ne place foarte mult. Amestecăm toate ingredientele bine, bine. Și lăsăm să scadă. Iar fasolea vine pusă ultima. Eu pun boia afumată, pentru că este gustul mult mai bun decât cu boia dulce. Puteți pune și o vânătă, dar eu nu pun, fiind zacuscă de fasole, nu punem vinete. Numai cine dorește poate să facă combinații. Acum o mai lăsăm la fiert pentru circa o oră, jumătate de oră. Vedem, când scade, adăugăm fasolea. După cum puteți vedea, zacusca noastră a scăzut destul de bine. Acum adăugăm fasolea. Și într-o parte și în cealaltă parte. Bineînțeles, puteți face la ceaun în grădină și mai bine. Puteți face jumătate de porție, de exemplu. Nu trebuie să faceți ca mine o porție mare. Puteți face din jumătate de kilogram de fasole. Tot așa, lăsăm să scadă din nou, până se încorporează foarte bine fasolea să fiarbă cu celelalte legume. Amestecăm și lăsăm la fiert. Fasolea mea fiind sărată, o să văd dacă mai necesită sare sau nu. Mai puteți pune și piper, după gust, bineînțeles, fiecare în parte. Omogenizăm foarte bine fasolea cu celelalte legume. Eu am două oale de fontă, dar puteți face o oală mai mare. Dacă aveți o oală mai mare, eu nu am. Și pentru că fac pe aragaz cu plită, pot să folosesc doar aceste oale. Nimic altceva. Eu am făcut porție mare.
Pun din nou, lăsăm să scadă. După aceea probăm de sare. Las la foc mediu să fiarbă foarte bine și fasolea. Zacusca noastră este gata, am amestecat-o foarte bine, a scăzut, iar acum o voi găli în borcane. Borcanele le-am sterilizat în cuptor, vom pune o pâlnie și voi pune din oală în fiecare borcan. O punem direct așa fierbinte în borcane. Încercați rețeta cu mare încredere. Are un gust extraordinar de bun. O să fiți foarte încântați de rezultatul final. Cea mai bună rețetă de zacuscă cu fasole. Cea mai bună. Eu o fac de ani de zile. Nu punem foarte plin, punem doar până la marginea borcanului. Și așa facem până umplem toate borcanele. Dragii mei, am pus zacusca de fasole în borcane. Arată cam așa. Se vede și fasolea. Interiorul este super. Este deosebit de delicioasă. Foarte bine arată. O voi pune la cuptor, așa, înfiletată, pentru 20 de minute la 150 de grade Celsius, pentru a se capsa foarte bine borcanele, toate. Mie mi-a ieșit circa 4 kg și ceva de zacuscă de fasole. Încercați rețeta cu mare încredere. Să vă arăt și consistența. Așa arată zacusca noastră. Foarte bine arată. Să gust să văd. Mai bine nu se putea. Mulțumesc frumos că ați fost cu mine alături până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următorul video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!